Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cineva a lansat o petiție pentru eliminarea festivităților de premiere în școli. Știți, la sfârșitul anului. Coroniță, cadouri, cărți, diplomă. Fain. Pentru că, citez, nicăieri în lume elevii nu sunt apreciați sau umiliți în mod public. Am încheiat citatul. Și noi, ca vechi loaze, suntem tentați să semnăm petiția asta. Dar cum te cheamă separii mei și zice dirigenta, măi copilule, uite care e situația. Da. Ești numărul 1. Deci eu am trecut prin, toți am trecut, nu? Prin festivitățile alea sfârșitul anului, când se dădeau premii. Am luat și eu de 4 ori. Clasele 1-4. De mitul. Și eu la fel. După care a venit șocul. Am fost o forță. Schimbării și... A venit realitatea peste noi. A venit realitatea, azi profesor, nu știu ce, învățătoare a plecat. Din la 5-a gata. Pa. Da, da, da. Salut. Da, și eu la fel. Am colegă care a luat o prietenă foarte bună. A luat în continuare. E super medic acum. A luat 12 ani, nu, a luat 11 ani la rând premiul 1 și odată a luat premiul 2 prin clasa 11 sau a 10-a, cred. Săraca, ce-o fi fost pe ea. Da. Și astăzi e traumatizată de faptul că nu a reușit să ia 12 ani la rând premiul 1. Serios vorbesc, dacă vorbesc cu recordul. Ea. Da. Își aduce aminte cu foarte mare neplăcere că cine ea... Cine a stricat media? Nu mai știu, nu să știu, să seama, eu sune, știu. Să te sune, ea știe, îți dai seama. Nu mai să uite niciodată ziua aia. Da. 0372069599. Cum vi se pare ideea asta? Ca festivitățile de premiere de la sfârșitul anului să fie eliminate. Am vrea părerea voastră și, na, eventual, uite, dacă sunt și copii pe recepție, să sune, dacă se simt umiliți sau, din potrivă, poate se simt premiați în public. Iată ce zice doamna aceasta, e o profesoară din Bacău, și spune așa, citez, numele meu este Ana Nela Popoveniuc, sunt profesor doctor la școala gimnazială Ion Creangă din Bacău, această petiție creată, nume personal, mă rog, bla bla. Ca urmare a efectelor pe care am observat că le are asupra elevilor, premierea în cadru festiv a celor cu rezultate bune, făcându-le publice mediile, scoțându-i în evidență și separându-i în acest fel de colegii lor. Dar și, atenție, suferința celor cu rezultate mai puțin bune, care sunt puși în antiteză, în mod fățiș, cu ce cei premiați. Ar vrea și eu, coroniță. Susțin eliminarea premierii publice ca un drept la intimitate al copilului. Vreau să-i transmit doamnei profesor că pe cei care nu au premiul nu-i interesează aspectul. În 9 cazuri din 10. Să știi că eu am fost frustrat. Deci după când n-am mai luat premiul, am zis da, voi nu mă vreți, păi atunci ce? Eu am citit Lăpușneanu. Voi ați citit Lăpușneanu? Pa! Eu am avut altă tactică. Ai avut niște probleme, clar. Și nu m-a interesat. Am zis, nu vreți, nici eu nu mai vreau, pa. Deci eu am fost la festivitatea de premiere doar în clasele 1-4. Dintre a 5-a nu m-a mai interesat festivitatea. Și nu m-a mai dus. Eu am remarcat însă altceva, că acum în lumea în care trăim, da? Discreția este cuvânt de ordine. Da. Și de exemplu, copiii nu își mai împărtășesc notele de la teste sau teze. Cum nu-și mai împărtășesc? Serios, adică asta e recomandarea? Păi nu le mai zice doamna de la catedră? Nu. Li se înmânează tezele păi și... Păi așa se... mai zici, mă, mai e ca la salariu, știi? Că îți spune să nu spui salariu, că e convidențial și dacă îl spui în nenorocire, așa e cu tezele. Serios? Le dă și le spune să nu spui nimănui, că te roagă, că te mănânc. Deci nu se mai anunță de la catedră, Petreanu? 2 10 da. Nu, acum le dă tezele și ăștia vorbesc între ei doar așa câțiva. Bine, până la urmă află ei, îți dai seama ca orice, cum și noi, și eu știu ce salariu ai tu. La fel și ăștia și află notele între ei. Tu știi ce salariu am eu? Normal că am aflat de la ăștia. Am salariu minim pe ecu. Așa, pe de asta. Așa și ăștia cu tezele, știi, mai află. Dar nu știu chiar toate notele, pentru că, repet, asta e regula. Acum să nu mai împărtășești notele tot din aceleași motive, că unii copii se frustrează. Uite ce zi. Hai să luăm telefonul, că am vorbit prea mult. Doamna mai spune așa, că școala nu reprezintă un concurs, ci dreptul firesc al copilului la educație, elevii să fie premiați pentru reușite la olimpiade și concursuri și nu la absolvirea unui an școlar în fața tuturor. Ei nu trebuie să fie în competiție cu colegii lor, sistemul ierarhic deschis, conducând către invidie și ură, încurajând animozități. Acum, nu te poate spune cineva că uram tocilarii? Nu uram tocilarii. Da. Cine să ură? A venit, au fiind mesaje în continuu acum, dar unul mi-a atras atenția deja. Da, punct. Este o idee minunată, punct. Urăsc premierea, punct. Semnează fiica lui Ionel.
Mesajul a venit pe contul lui Ionel, deci, de pe numărul lui Ionel. Fiindcă ai luat telefonul lui Ionel. Hai cu telefon. Foarte bun, hai să vedem. Stăm de vorbă pentru început cu Aura. Bună dimineața. Bună. Bună dimineața, bună dimineața. Deci întrebarea este asta, că noi am vorbit mult și poate că am mai pierdut lumea. Întrebarea este asta: ați fi de acord cu eliminarea festivităților de premiere la finalul anului în școală, da sau nu? Motivul fiind că în felul ăsta sunt umiliți cei care nu iau premii. Da, sunt total de acord. Am trecut prin așa ceva, nu prin umilire. Da? Anul trecut am terminat clasa 8-a, intram în clasa 9-a la un colegiu renumit din Bacău, copil cu medie 9-80. Gândiți-vă că au luat coroniță, ca să zic așa, doar cei cu 10 pe linie și au oferit flori profesorilor doar cei cu 10 pe linie. Adică pe ceilalți nu i-au lăsat să ofere florile? Da, erau mama unui copil de acolo din clasă, care făcea parte din comitetul de părinți și lucrează și la acel colegiu, și dădea buchetele de flori doar acelor copii care aveau 10 pe linie. Păi și cum vă refuza? Ce vă spunea? Păi nu spune nimic. La urmă, noi am tras această concluzie. Zic, mă, dar stai un pic, copiii noștri sunt egali. Da. Foarte ce interesant. Contează că a luat 9, 50, 9, 10 sau 10? Vedeți, asta e o abordare cu care mulți dintre noi nu suntem obișnuiți. Doamna profesoară din Bacău spune... Exact ca pe timpuri. Educație. Exact ca pe timpuri, știi? Doamna spune că este un drept firesc la educație și că școala nu este un concurs. Pe de altă parte, sigur, se termină școala și intri în competiție în viață, direct. Dacă școala nu te pregătește deloc pentru competiția asta... Da. Haideți să înțelegem că nu suntem toți egali, nu avem aceleși capacități, da? Iar dacă... Și mai e o chestie. Mulți părinți epatează în a oferi la final de an tot felul de chestii. Aud la o școală de nu știu unde, din altă parte, la o colegă, că se vrea să strânge 100 de lei pentru sfârșitul de an școlar. Nu, dar asta este o altă chestiune. Întrebarea este dacă premierea celor care iau note mari, adică a primilor 3 dintr-o clasă, a primilor 4 dintr-o clasă, dacă asta îi umilește pe ceilalți sau nu? Adică asta este întrebarea aici. Da, știți? Dacă... simplu, da. Am înțeles. Bun. Bine, Aura, mulțumim. 0372069599. Sofia. Cu ce umilește? Da, bună dimineața. Mi se pare că nu este o idee bună să nu mai premiem copiii. Cine vrea să învețe și să ia premiul întâi, să pună mâna să învețe. Eu sunt mama unui copil care nu a luat premiul întâi, a luat mențiune, dar nu mi se pare corect. Hai să nu mai premiem nici sportivii, care am o fetiță care face sport de performanță, hai să nu mai premiem nici pe ei, hai să nu mai facem nimica, că vezi, dragă doamnă, ce fără restul. Nu. Nu vrei să fii premiat? Nu, atenție. Și basta, hai să fii premiat. Dacă nu, asta e, nu mi se pare că... Numai o secundă vă întrerup. Atenție, doamna profesoară care a lansat petiția spune așa: elevii să fie premiați pentru reușite la olimpiade și concursuri și nu la absolvirea unui an școlar. Deci dânsa spune, școala este pentru toată lumea, dacă vrei în plus, atunci du-te acolo dacă vrei premii. Bun, dar de ce să noi apreciem și pe cei care chiar învață? De ce să ne apreciem? V-am zis, eu nu sunt mama unui copil de premiu întâi, dar nu mi se pare corect. Am înțeles. Nu mi se pare corect. Mulțumesc. Mulțumim, Sofia. Nicolae, bună dimineața. Bună, Nicolae. Bună dimineața. Salut. Aș vrea să spun că eu sunt de acord cu premierea și să vă spun de ce. Doar că nu sunt de acord totodată cu premierea care se face acum. În momentul de față, premierea se face ducând bani și se le cumpăr la copii, nu-mi temiez ce. Și aici, într-adevăr... La mine, eu nu știu ce e asta, serios acum. Eu când am luat premii, eu am primit cărți. Se dau bani ca să li se ia premii. Care vă dați seama că... De ce premii ni se iau? Nu înțeleg. Banii ai ca părinte, premiul va fi pe măsura banilor. A, serios? Dar se întâmplă des. Ok. Dar sunt de acord totuși cu premierea care se făcea când eram noi copii, adică acum câțiva mulți ani. Premierea să se facă de către școală, nu de către părinți. De ce nu? Eu cred că cei care sunt cei mai buni, nu știu, șeful de clasă, de promoție, ar trebui să
să simtă ceva. Trebuie să fim stimulați. Mm-hmm. Mulțumesc, mulțumesc pentru intervenție. Știi ce cred că ar... Eu am altă propunere aici. Sigur, n-am nicio cădere să fac propunerea asta, dar cred că școala noastră insistă foarte mult pe individualitate. Și oamenii, adică copiii, când termină școala, descoperă că oriunde se duc să lucreze, trebuie să lucreze în echipă. Sunt foarte puțini cei care pot să lucreze imediat după ce au absolvit independent. După ce acumulezi experiența ani de zile, da, poți să lucrezi independent, dar chiar și atunci trebuie să colaborezi cu alți oameni. Și atunci poate că ar fi o idee ca premierea să se facă pe echipe care participă în cadrul școlii la diferite competiții de proiecte. Și pe baza unor criterii, atunci echipa respectivă să ia un premiu. Și când eram eu mic, se ținea cont și de care e cea mai bună clasă. Da. Nu era o competiție oficială, dar exista întotdeauna un clasament și erau discuții de genul ăsta. Uite că suntem pe acolo, știi? Hai, poate facem ceva și vom fi mai... Adică încurajarea lucrurilor în echipă, cred că ar trebui să fie o prioritate pentru școala românească. Cred că asta ar pregăti mai bine copiii pentru... viața în economia reală decât, știi, asta, competiția directă unul cu altul. Ministrul al învățământului. Doamne. Camelia, bună dimineața! Bună, Camelia! Bună dimineața! Sau. De acord cu echipele și cu proiectele, însă de acord și cu premierea. Pentru că, într-adevăr, viața este o competiție, nu toți copiii sunt egali, nu toți copiii învață la fel. Și pentru un copil care anul ăsta a luat premiu 2 sau mențiune, s-ar putea la anul să tragă mai mult ca să ia premiul 1. Da, de ce să nu fie premiere? Și foarte de acord, într-adevăr, și cu propunerea cu proiectele. Însă, de ce neapărat pe proiecte? Pentru că, până la urmă, unii copii ajung cercetători. Ei vor lucra individual. Nu, individual. Cercetătorii lucrează, cred că sunt primii care lucrează în echipă. Și se bazează unii pe munca celorlalți. Nu există, să știți, munca pe care o să faci absolut singur în lumea de azi. Sunt de acord, ok. Sunt de acord în continuare cu premiera. Ok, mulțumesc foarte mult. O sumedenie de mesaje interesante de la ascultătorii noștri de peste hotare. În Finlanda zice că vin prin poștă, ne zice Călin, notele. Le sunt transmise părinților prin poștă. Dacă au poștă. Da. Teodora scrie că în Abu Dhabi notele și topul mediei în clasă sunt confidențiale prin lege. Oh, ce tare. Se oferă diplome la festivitatea de închidere a anului școlar șefului de promoție, care este cel mai bun din toate clasele, și celor care au luat premii în competiții în afara școlii. Da? O să vezi. Iar altcineva ne scrie aici, stai o secundă să găsesc, am fost profesor în România, dar am avut ocazia să predau și în alte țări, în Statele Unite, în Venezuela, Panama și Coreea de Sud. Premii de sfârșit de an numai în România. Aha. Deci pare că la nivel internațional nu există această practică. Mulțumim pentru mesaje. Reli, bună dimineața! Bună! Bună dimineața! Bună dimineața! Eu sunt de acord. Oricum, cu ce? Că avem două variante aici. Ca să se premieze copiii cei buni. Și ce zici? Adică, da, uite, vezi că aparent în alte țări lucrurile s-au schimbat. Ce părere? Un caz. Nepotul meu este în state. A luat 13 diplome în clasă. Deci nu înțeleg unde nu se dau diplome. Bun, am înțeles este că acum sunt unele competiții național. Unele competiții pentru copii acum. Nu, toți copiii au câte o diplomă. Da. Diplomă de participant. Bun, în clasă. Aha. Oricum sistemul nostru educațional e așa cum este. Și dacă n-ai niciun pic de competiție, despre ce vorbim? Ok. Ați spus ceva despre echipe. Da. Și învățăm de mici să fie egoiști. Ce echipe? Suntem oameni mari. Așa. Și suntem egoiști. Niște copii care îi învățăm ție trebuie să-ți fie bine acasă, în cei 7 ani. Ce echipe? Despre ce echipă vorbim? Nu înțeleg abordarea dumneavoastră, deci stați cu mie, adică mai prost îmbrăcați, că... îi jignim și atunci noi vorbim de echipe. Păi, tocmai dacă se formează echipe de elevi ca să lucreze pe proiecte comune, faptul că unul e mai prost îmbrăcat sau altul e mai bine îmbrăcat, nu mai contează atât de mult. Da, pentru că oamenii... O să conteze. Va fi tras pe linie moartă. Și atunci care e alternativa? Va fi tras pe linie moartă. Să-l lăsăm pe linie moartă, adică nici să nu încercăm să-l scoatem de acolo. Nu, problema adică, este asta că asta spuneți, copii... că ăla este mai defavorizat și n-are rost să facem echipă, că oricum e defavorizat și să rămână defavorizat.
Da, mulțumesc. Eu mai am o propunere. Dacă tot e momentul cu propune. Să le dea, domne, ca la serviciile secrete, să le dea diplome în secret și să n-ai voie să spună. Și să le dea și decorație, dar să n-ai voie să spună despre asta niciodată. Și la pensie. Da. Uite, tată. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.